Bună și bine v-am găsit la un nou episod de Teen Titans. Hai să mergem să ne cumpărăm încă un egg de la super șmecher. Podul ăla foarte super șmecher. Frate, nu vreau să merg la canal. Pot să mă transport prin canale. Ce șmecher. Hai să merg la podul lui mama, unde mă blochez eu, dar nu pot să merg. Uite că am ceva aici. Bănuți. Nu zic nu. De aici. Să mergem să cumpărăm. Da, nu vine să cred. Ce caut? Ce ne dă? Sunt curios. 3, 2, 1. Cine-i? Multivers Silky? Ce dracu? Multivers Silky? Doamne ferește. Multivers Silky. Eu mă închin acum dacă nu știți. Hai la turnul titanilor. Deci ne-a picat Multivers Silky. Doamne, nu știam că există chiar Multivers Silky. Așa. Ei, Beast Boy, mai am unul de vândut. Nu, bă, nu. Tu mergi aici și trebuie să te urci pe pod. Podul de piatră s-a dărâmat. A venit apa și l-am luat. Vom face altul pe râu în jos, altul mai trainic și mai frumos. Daș. S-a părut că am văzut niște particule aici. Nu, s-a părut. Hai să mergem la turn. S-a trezit Alex. Nu, deci podul ăsta mă enervează. Ei, am trecut în sfârșit de pod. După o oră. La turnul titanilor. Da, Multivers Silky. Și nu s-o fi gândit, frate. Multivers Silky. A revenit și hai să vindem chestii. Tu ieși. Tu nu ieși. Voi nu ieșiți. Tu ieși. Tu nu ieși. Tu ieși. Și tu ieși. Și tu ieși. Ia, care mai? Bă, da, vreau să văd. Uite. Uite. Mai chiar Multivers Silky. Nu știu ce. Frate, de ce mai am încă... Am mai făcut încă 1000 de bani. Am revenit și a făcut și zi și acum trebuie să strângem 20. Pentru că din banii pe care am strâns din figurinele alea nefolositoare, am făcut încă 1000. Și ne mai trebuie 200 ca să putem să ne culcăm, să vină noaptea, apoi să mergem la magazin. Starfire, boss. Hei, Robin.
nu știu ce, da. Hihi, nu știu ce, puștu-pite. Mă uite prin apa. Fed Silky in the tower. Să rănești pe Silky în turn. Ce nu pot să merg prin canalul ăla? Hai să mergem să... Uite, magazinul Toyman. Toyman, jucării pentru copii. Și nu știu când o să ni se deblocheze zona aia. Cred că o să ni se deblocheze zona aia când o să... Aici. Downtown. Hai să mergem la... Aici la... Unde? Aici. În zona... Da, vezi că filmez. Da, am lăsat polițistul ăsta să trecem. Uite că avem... Ce avem aici? Starfire. Dacă ne dădea o Raven, completam și misiunea și... Mamă, dacă te... trebuie să găsesc de-astea. Trebuie să mă uit bine după de-astea. Dacă am o misiune în care trebuie să găsesc de-astea. Acum trebuie să găsesc. Înainte nu trebuia. Uite, cam bani aici. Înainte nu trebuia să le găsesc, da. Nu, bă, nu. Da, bine. A doua. Uite, încă una. Treia. Mai trebuie două să găsesc. Sunt două pe aici. Nu, mersi. Nu, mersi, nu vreau să mă teleportez cu canalul. A patra. Patra. Mai trebuie încă una. Nu mai e niciuna pe lângă Sticky Joe. Nu mai. Am văzut într-un clip pe YouTube că unde-i bă championship-ul? Acolo. Că îmi găsisem multivers Sticky Joy. Deci, ce trebuie să fac ca să nu mai fie locked? Asta e misiunea asta. Bă, pot să mă uit pe o mapă. Bă, acolo sunt. Unde mai sunt astea? O să mai uit pe o mapă. The Night. Yes. S-a făcut noapte și trebuie să merg la magazinul ăla să-mi cumpăr figurine de alea șmechere. Care costă doar 1.000.000 și e random. Deci, într-un magazin pot să... Bună, Alex. Într-un magazin pot să găsesc ceva ce nu-mi place sau mai scump. A venit și Alex, că s-a trezit. Aici la videoclipul nostru. Alex, să cumpărăm ceva, da? Da. Închid acum.
Uite, apasă-l pe ăsta. Așa, și acum asta. Așa. Ce caut? Apasă pe el. Ce ne dă? De ce iar multiverse key? Nu vreau iar multiverse key. Am unul deja, nu mai trebuie unul. Păi cam atât cu acest episod, sper că v-a plăcut, like, abonați-vă și mâncați pate de bucei. Ceau, ceau.